Viața Ecaterinei era greu de numit fericită. Când era foarte mică, fratele ei a murit tragic. Părinții au fost nevoiți să schimbe locuința, deoarece nu puteau rămâne în acea casă. Au vândut casa și au cumpărat un apartament în oraș. Dar, după un timp, a devenit evident că mama Ecaterinei avea o alergie teribilă și trebuiau să se mute la țară, departe de oraș. Părinții au decis că cel mai bine ar fi să se mute la bunica Irina Nicolaevna, mama tatălui. Relația dintre soacră și nură nu era foarte bună, se certau adesea. Tatăl Ecaterinei încerca să se ferească între soție și mamă, dar nu reușea și scandalurile din familie deveniseră o normalitate. După 2 ani de la mutare, mama s-a îmbolnăvit și a murit. Ecaterina a rămas să locuiască cu bunica și tatăl ei. Tatăl era foarte afectat de moartea mamei și, ca de multe ori se întâmplă, a început să bea. Apoi tot mai mult. Acum scandalurile erau între bunică și tată din cauza dependenței lui de alcool. Odată, iarna, Ecaterina se întorcea de la școală acasă și l-a găsit pe tatăl ei înghețat în zăpadă. Fetița abia împlinise 13 ani. Așa a devenit orfană și a rămas în grija bunicii. Bunica a suferit foarte mult după moartea singurului ei fiu. Adesea plângea stând la fereastră și spunea că nu crede că fiul ei nu se va mai întoarce acasă. În acele momente, Ecaterina se temea foarte mult. I se părea că bunica a înnebunit cu adevărat și nu înțelege că tatăl ei nu mai este. Apoi se distra și pentru o vreme revenea la viața reală. Dar Ecaterina tot se temea, căci se gândea că poate și cu bunica se va întâmpla ceva. Ecaterina a terminat școala și s-a înscris la o școală medicală. Visa să devină doctor și să-i vindece pe toți, pentru ca oamenii să moară mai puțin. Era foarte talentată și a reușit să fie admisă. După școală, Ecaterina a fost repartizată într-un mic oraș, unde l-a cunoscut pe primul ei soț. S-a îndrăgostit de el imediat și fără intare. Lumea a încetat să existe pentru ea. A existat doar Igor și tot ce era legat de el. Restul a trecut pe un plan secundar. S-au căsătorit după 6 luni de la întâlnire. După 1 an, s-a născut fiul lor, Kiril. Părea că acesta este adevăratul fericire feminină. Viața începea să se așeze pentru prima dată după mulți ani. Ecaterina se simțea cu adevărat fericită, dar după 3 ani de la nașterea fiului, Igor a murit. Lucrând la o construcție, a avut loc o prăbușire și a fost prins sub o placă de beton. Așa a devenit Ecaterina o tânără văduvă, crescându-și fiul singură. Visul de a deveni doctor a rămas nerealizat, deoarece nu putea merge la studii. Trebuia să câștige bani și să își crească fiul. S-a angajat la un alt loc de muncă partime, deoarece lucra ca asistent medical la ambulanță și programul îi permitea să mai câștige ceva. Timpul a trecut neobservat. Kiril a crescut. Ieri a împlinit 13 ani. Ecaterina se întorcea acasă de la serviciu și se gândea cum vor merge împreună cu fiul ei la țară. Urma să aibă vacanță, iar fiul ei avea vacanța de primăvară. Relația cu bunica Ira era tensionată. Se supăra că nepoata nu venea des, iar niciun argument sau explicație nu o interesa, deși știa foarte bine că nepoata văduvă își crește singură fiul și lucrează la 2 locuri de muncă pentru a se descurca. Ecaterina s-a pregătit să traverseze strada când a auzit un sunet ciudat. S-a uitat în jur și a văzut un bărbat în tufișuri. Instinctul de asistent medical a reacționat imediat, iar Ecaterina s-a grăbit să ajute. "Domnule, nu vă mișcați, nu aveți voie." "Unde vă doare?" "Ce s-a întâmplat?" A început să întrebe Ecaterina. "Capul. M-au lovit din spate," a răspuns pacientul cu un șoaptă. "Acum voi chema ambulanța. Nu vă faceți griți." Ecaterina a sunat la stația ei și a chemat colegii, în timp ce îl examina pe bărbat și îi acorda primul ajutor. Echipa a ajuns după aproximativ 10 minute și l-a dus pe rănit la spital. S-a dovedit că avea o contuzie de gravitate medie și multiple vânătăi. După 3 săptămâni, Ecaterina se întorcea acasă și a auzit: "Domnișoară, așteptați, vă rog." Ecaterina s-a întors și l-a văzut pe bărbatul care se grăbea după ea. S-a uitat în jur, dar nu era nimeni, deci el o striga pe ea. Dar nu putea să-și dea seama cine este. "Îmi pare rău, sunteți dumneavoastră?" a întrebat Ecaterina. Da, dumneavoastră, desigur. Nu fugiți, trebuie să discutăm." "Scuzați-mă, despre ce este vorba?" "Se pare că nu ne cunoaștem," a spus Ecaterina, mirată, și l-a privit atent pe străin. Nu îl cunosc deloc. Un bărbat atât de interesant și atrăgător. Cu siguranță mi-aș fi amintit de el." "Nu chiar," a zâmbit străinul. Ecaterina l-a privit din nou cu atenție. "Nu, el s-a înșelat cu siguranță."
Îl văd pentru prima dată, s-a gândit Ecaterina. Probabil mi-ați confundat cu cineva, a spus Ecaterina calm. Asta e puțin probabil. Te-am memorat pentru toată viața. Practic, m-ai salvat. Aha, a început să înțeleagă Ecaterina. Ești acel bărbat care a fost atacat recent. Mă bucur foarte mult că te-ai făcut bine. L-ați găsit pe cel care v-a atacat? Da, l-am găsit. Nu trebuia să-l caut în mod special. Este fratele fostei mele soții. Am avut un divorț greu, iar el a crezut că eu sunt de vină. Și a decis să mă pedepsească într-un mod atât de ciudat. Ce groaznic! L-au prins și îl vor închide? Cred că da. Bine că ești bine. Leiunile la cap sunt periculoase, a spus Ecaterina cu compasiune. Dar de ce m-ai căutat? De ce? Ca să ne cunoaștem și să-ți mulțumesc, a zâmbit bărbatul. Mă cheamă Serghei. El i-a întins mâna. Foarte plăcut, Serghei. Mă cheamă Ecaterina. Îmi pare rău că nu am flori. Voiam doar să te invit la o cină la restaurant. Soțul tău nu va fi împotrivă. Este doar o cină de mulțumire pentru salvare. Ecaterina și-a amintit imediat de Igor, deși au trecut mulți ani, ea continua să-l iubească în sufletul ei. Și de fiecare dată când cineva îi punea o întrebare similară, îi apăreau lacrimi în ochi. O durea, încă o durea. De-a lungul timpului, după moartea lui, Ecaterina nu a avut niciun bărbat. Prietena ei, Nelly, o certa și îi spunea că nu este bine, că trebuie să-și facă un iubit măcar pentru sănătate. O femeie atât de tânără nu ar trebui să fie singură. Dar Ecaterina nu putea să se gândească la faptul că altcineva ar putea să o atingă. Nu, și încă o dată nu. Continua să-l iubească pe soțul ei. Dar acum, privind la Serghei, înainte de a-i pune întrebarea despre soț, Ecaterina a început să se gândească pentru prima dată că îi place. Era ceva la acest bărbat care o atrăgea. Serghei a observat cum s-a schimbat expresia feței Ecaterinei și s-a grăbit să se scuze. Îmi pare rău. Am spus ceva greșit? Nu, totul este în regulă, doar că nu am soț, sunt văduvă. Îmi pare rău, Dumnezeule, nu am vrut să-ți rănesc rănile. A ieșit atât de stânjenitor, a început să se scuze sincer Serghei. Nu te scuză, Serghei, înțeleg că nu știai și nu ai vrut, doar că pentru mine este încă o temă dureroasă. Soțul tău a murit recent, probabil. Cu mulți ani în urmă a murit la muncă. Serghei o privea pe Ecaterina cu uimire. O femeie tânără și frumoasă continuă să-și păstreze fidelitatea soțului decedat. Era extrem de surprinzător în vremurile noastre. Dar nu a spus nimic și a schimbat conversația. Locuiești pe aici, aproape? Da, uite, casa mea, a arătat Ecaterina spre blocul ei. Accept să ieșim la cină, Serghei. Dar să fie mâine. Astăzi sunt foarte obosită. Da, desigur, să fie mâine. Unde și la ce oră? Alege tu. Hai la Imperiu. Acolo prețurile sunt rezonabile și mâncarea este bună. La 7. Bine? Desigur. Mâine la ora 19. Restaurantul Imperiu. Te voi aștepta cu nerăbdare. El i-a sărutat mâna la revedere și a plecat repede spre mașina parcată aproape. Ecaterina stătea și se uita după el. Era ceva magnetic în el. Ecaterinei i-a plăcut foarte mult Serghei și a decis să ceară ajutorul lui Nelly pentru a se pregăti pentru întâlnire. Salut, prietenă, a spus Ecaterina la telefon. Vrei să-ți spun o veste? Numai să te așezi, ca să nu cazi. Salut! Ai câștigat la loterie? A zâmbit Nelly. Nu, a râs Ecaterina. Se pare că am o întâlnire mâine. Ecaterina a auzit un zgomot. Nelly, ești bine? Da, cu excepția faptului că am căzut de pe scaun, a glumit Nelly, imitând sunetul căderii. Și cu cine ai întâlnire? Ecaterina a povestit pe scurt despre prima întâlnire cu Serghei. Dar tu, ca întotdeauna, ai zâmbit, prietena. Ce face el? Cum arată? Deci, dacă ai acceptat să ieși cu el la cină, trebuie să fie un bărbat foarte atrăgător. Lasă-mă în pace, a zâmbit Ecaterina. Iubea foarte mult umorul lui Nelly. Așa că mă ajuți? Desigur. Trebuie să-ți alegi o rochie frumoasă. La ce oră este întâlnirea? La 7? La 4 voi fi la tine. Și dimineața să te duci neapărat la manicură. Oh, nu m-am gândit la manicură. Da, bine, atunci până mâine. Și îți mulțumesc. Nu-mi mulțum prea devreme. Mâine te voi face regină, atunci să-mi mulțumești. Apropo, Chiril va rămâne cu mine? Da,
Dacă se poate. Se poate, se poate. Aliona mea întreba ieri când vine Kiril la noi în vizită. Hai să facem așa. Mâine este vineri, iar sâmbătă copiii nu trebuie să meargă la școală, așa că îl voi lua pe Kiril la mine. Tu să te odihnești liniștită și să nu te îngrijorezi. Sper că întâlnirea ta se va termina cum trebuie. Lasă-mă în pace. Ai doar asta în minte, a spus Ecaterina. Vreau doar să vorbesc cu el. A doua zi, Nelly a venit chiar mai devreme decât conveniseră. Până atunci, Ecaterina reușise să-și facă manichiura și machiajul. Când Nelly a văzut cum s-a machiat Ecaterina, a făcut-o să se demachieze imediat. Te joci cu mine? Cu ce te pregătești să cucerești pe cineva cu un astfel de machiaj? S-a certat prietena. Demachiază-te de acest dezastru și așează-te în fotoliu. Ecaterina s-a dus supusă să se spele. De fapt, Ecaterina nu a știut niciodată să se machieze și făcea asta extrem de rar, așa că ajutorul prietenei în această privință a fost foarte binevenit. Ce m-aș face fără tine?" a spus Ecaterina întorcându-se din baie. Ai merge la restaurant așa cum ești," a râs Nelly. Nu, serios. Faci atât de multe pentru mine. Mă ajuți și mă salvezi. Probabil că Dumnezeu te-a trimis să nu îmi pierd mințile de tot din cauza vieții mele. Oprește-te, mi-e chiar rușine după cuvintele tale. Totul va fi bine, cu siguranță, a liniștit Nelly, deși știa foarte bine că în cuvintele Ecaterinei există adevăr, iar soarta ei era într-adevăr grea. Sper că într-o zi va fi bine. Așa, să nu ne mai amintim de trecut, ci să ne gândim la viitor. Și la cel mai apropiat, la seara de azi. Ai ales rochia? Aha, acum ți-o arăt. Ecaterina a sărit din fotoliu și a adus rochia. Privind rochia, Nelly nu știa ce să simtă mai mult, să plângă sau să râdă. În fața ei era o rochie de culoare roșie palidă cu dungi albe mari. Rochia avea cel puțin 10 ani și arăta foarte veche și purtată. Te pregătești să mergi în această rochie? Glumești? Nu port rochii, știi asta. Asta a rămas din viața mea anterioară. Atunci să rămână acolo, în viața anterioară. Așa, Nelly a ieșit în hol și s-a întors cu un pachet în mână. Am adus 3 rochii pentru alegere. E bine că avem aceeași mărime. Uită-te și alege pe cea care îți place cel mai mult. Ecaterina a început să scoată rochiile, iar expresia feței ei a început să se schimbe. Nelly, nu pot să îmbrac așa ceva. Sunt lucruri foarte, foarte scumpe. Crezi că aceste fuste sunt mai scumpe decât prietenia noastră? Nu, dar, niciun dar. Alege, am spus. Și, în plus, nu o să o mănânci, este doar o rochie pe care o vei purta. Nelly a luat o rochie de culoare albastru închis și a aplicat-o pe prietenă. Mi se pare că aceasta ar fi bine. Îți place? Nu știu, nu am purtat niciodată așa ceva. Atunci hai să o probezi. Așa vom alege mai repede. Ecaterina a îmbrăcat rochia. Era prea scurtă. Nelly, văzând expresia feței prietenei, a înțeles că în ea nu va ieși din casă, așa că a luat alta, de culoare vișinie, aproape neagră, lungă și cu un decolteu frumos și potrivit. Îmbracă-te, aceasta îți va merge cu siguranță. Ecaterina a îmbrăcat această rochie, iar în acel moment a intrat Kiril, băiatul s-a oprit și a rămas pe loc, uitându-se la mama lui. Mami, ești atât de frumoasă. Această rochie îți stă foarte bine. Ei bine, dragă, bărbatul și-a exprimat opinia. Cred că ar trebui să-l ascultăm. Chiar îți stă foarte bine, a spus Nelly. Ecaterina a ieșit în hol și s-a privit în oglindă. Da, rochia era splendidă. Arăta ca o regină. Nelly, mi se pare, a tăcut câteva secunde, adunându-și curajul. Este prea bună pentru mine. Nu pot să o îmbrac. Ești în mintea ta? Ce fel de știri sunt acestea? Ești o femeie splendidă care ar trebui să poarte astfel de rochii în fiecare zi, s-a certat prietena. Acum îți vom face un machiaj frumos și o coafură și vei cuceri toți bărbații din restaurant. Mă voi simți inconfortabil în această rochie, a încercat să se opună Ecaterina. Poate că voi purta blugi și o cămașă? Până la urmă, poți merge și așa la restaurant. Nimeni nu mă va da afară din el din cauza aspectului. Da, corect, a fost de acord Nelly cu un aer serios. Du-te în ceea ce ți este cel mai confortabil. Poți merge chiar și în pijamale și papuci. Niciunul nu te va da afară. Totuși, bărbatul care te-a invitat la cină se va căi de 10 ori și va fugi imediat ce veți ieși din restaurant. Dar asta nu este important, nu-i așa? Te duci acolo să mănânci, nu să socializezi. Ei bine, nu exagera.
I-am plăcut în haine obișnuite, a încercat să se opună Ecaterina. Și ce? Ca să-l impresionezi pe bărbat, trebuie să depui eforturi. Cu ce îl vei impresiona? Cu blugi? Crezi că îl poți surprinde sau încânta cu asta? Mă îndoiesc foarte mult. Așa, destul cu vorbele. Așează-te în fotoliu. Vom face din tine o frumusețe. Ecaterina știa că este inutil să se contrazică cu prietena, așa că s-a așezat supusă în fotoliu. La începutul orei 7, Nelly a terminat să lucreze la prietenă și i-a permis să se privească în oglindă în întreaga ei splendoare. Ecaterina a fost atât de surprinsă încât aproape a căzut. Doamne, cine este aceasta? Tu, draga mea, uită-te la tine, cât de frumoasă ești. O cămașă cu blugi ar arăta foarte bine aici. Nu, ai dreptate. Rochia se potrivește perfect. Ecaterina s-a întors și a îmbrățișat-o pe prietenă. Îți mulțumesc foarte mult. Mă simt complet diferit în acest aspect. Așa ar trebui, a zâmbit Nelly, mulțumită de sine. Hai, pune cele necesare în geantă, este în pachet. Așa am simțit. Am luat o geantă universală. Și grăbește-te la întâlnire, iar noi vom ține pumnii cu Chiril. Dar nu-i spune lui Chiril unde am plecat, s-a panicat Ecaterina, căci a uitat să-l avertizeze. De ce? Nu vreau să creadă că mama lui este o trădătoare. Ești sigură că ai înnebunit? Ce trădare? Pe cine trădezi? Ești o femeie adultă, singură, care are dreptul la viața personală. Aruncă aceste prostii din cap. În plus, ai un fiu care este mai înțelept decât vârsta lui. Și m-a întrebat de mai multe ori de ce mama trăiește singură. Da? Și ce i-ai spus? Adevărul că este greu să găsești o persoană bună, cum a fost tatăl tău, din nou. Mama este în căutare. Îți mulțumesc. Ecaterina era pe punctul de a plânge. Nu, niciun lacrim. Te-am machiat timp de o oră. De ce? Ca să-ți strici frumusețea în 2 minute? Nu. Grăbește-te, chem un taxi. Taxi? S-a mirat Ecaterina. De ce taxi? Vei merge pe jos la restaurant? Sau cu autobuzul? Serios? Oh, nu m-am gândit. Dar eu m-am gândit. Grăbește-te, mașina va fi în 7 minute. La restaurant era doar 10 minute distanță. Ecaterina se uita pe fereastră și încerca să-și imagineze ce va spune la cină, cum se va comporta, cum va reacționa Serghei. Dar nu reușea să-și imagineze nimic, deoarece era foarte nervoasă și nu mai fusese la întâlniri de mult timp. Taxiul a ajuns la restaurant cu 2 minute înainte de 7. Ecaterina nu-i plăcea să întârzie, așa că a suspinat ușurată, uitându-se la ceas, și s-a bucurat că a ajuns la timp. Serghei o aștepta lângă intrare. Ecaterina l-a observat încă de când se apropia. Dar el nu a văzut-o, nici măcar când fata a ieșit din mașină. Se pare că se gândea că ea va veni pe jos. Nu mă așteptați pe mine? A întrebat Ecaterina, apropiindu-se de cavalerul ei. Serghei s-a întors și a rămas fără cuvinte. A deschis gura, dar nu a putut spune nimic. Era șocat de aspectul ei. Ești bine? Sau trebuie să-mi folosesc abilitățile profesionale și să-ți acord primul ajutor? A zâmbit Ecaterina. Nu, doar că am reușit să spun Serghei. Atunci, poate ar trebui să intrăm? A propus fata. Da, desigur. Serghei a fost de acord, continuând să o examineze pe partenera sa din toate unghiurile. Evident, nu se aștepta la o apariție atât de strălucitoare. Ajungând la masă, Serghei a ajutat-o pe Ecaterina să se așeze și aproape instantaneu s-a așezat în fața ei. Ecaterina a zâmbit, privind la confuzia și uimirea lui. Planificase, desigur, să-l impresioneze pe bărbat, dar o astfel de reacție nu se aștepta. Și această reacție îi plăcea foarte mult Ecaterinei. După ce s-a liniștit puțin, Serghei a început să o complimenteze pe Ecaterina. Fata asculta și se înroșea de rușine. De mult timp nimeni nu-i spusese cuvinte atât de plăcute. Nu se poate spune că în acești ani nu au fost bărbați care să încerce să-i câștige inima Ecaterinei, dar ea nu reacționa la ei și nu-i accepta. Dar acum îi plăcea foarte mult să asculte complimentele adresate ei și să se bucure de compania unui bărbat interesant și impunător. La cină, au vorbit mult despre trecutul lor. Ecaterina i-a povestit despre Chiril, iar Serghei a recunoscut că îi plac copiii, dar soția lui nu putea avea copii, ceea ce a fost una dintre cauzele divorțului. Da, este greu, probabil, pentru o femeie când nu poate avea copii, a spus Ecaterina cu compasiune. Din păcate, fosta mea soție nu a dorit prea mult copii.
Îi plăcea mai mult să trăiască pentru sine și plăcerile ei. Așa se întâmplă, a spus Serghei cu regret. Ecaterina, hai să schimbăm subiectul. Da, te înțeleg, hai să schimbăm. Am o propunere să trecem la tu, a zâmbit Serghei și i-a întins Ecaterinei un pahar cu vin. Nu mă opun. A zâmbit fata în răspuns. Au ciocnit paharele și au băut. Spune-mi, cu ce te ocupi, unde lucrezi? Lucrez la... El a numit compania, ceea ce a surprins-o foarte mult pe Ecaterina. Era o companie foarte mare și cunoscută în toată Rusia. Ce surpriză! Și ce faci acolo? Sunt finanțist, deci lucrez în departamentul financiar, sunt adjunctul șefului departamentului. Minunat! Și tu lucrezi la ambulanță, nu-i așa? De mult timp? De mult timp. Când soțul a murit, a trebuit să ies mai devreme din concediul de maternitate și să-l înscriu pe fiul în grădiniță. Altfel nu am fi supraviețuit. Nu ai rude, am înțeles Serghei, ci soț. Nu, am doar bunica. Dar este departe, la țară, și este deja foarte bătrână. Am vrut să o aduc la noi în oraș, dar ea este o locuitoare de la țară și a refuzat categoric să se mute. Iar soțul tău este din orfelinat, nu are pe nimeni. Îmi pare rău. Mulțumesc, totul este în regulă. M-am obișnuit de mult cu această situație. Cel mai important este că am un fiu. Da, acesta este cu adevărat cel mai important. Au mai vorbit mult și mult despre diverse subiecte, au glumit, au amintit întâmplări amuzante din copilărie și școală. Ecaterina s-a mirat cât de ușor îi venea să comunice cu acest bărbat puțin cunoscut, având în vedere că, de fapt, îl vedea pentru a treia oară în viața ei. După restaurant, Serghei a propus să se plimbe. Dar Ecaterina nu mai avea puterea pentru o plimbare. Și pantofii cu toc îi dădeau de furcă. Nu era obișnuită să poarte astfel de încălțăminte. Serghei, te rog să mă ierți, dar nu mai am puterea pentru o plimbare. Poate atunci să luăm un taxi și să ne plimbăm prin oraș? A propus cavalerul ingenios. Oh, asta cu plăcere. Îmi place lumina orașului nocturn. Serghei a chemat un taxi și au plecat pe străzile centrale ale orașului. În acel moment, mașinile și oamenii erau foarte puțini, iar nimic nu le împiedica să se bucure de frumusețile orașului noaptea. Au ajuns la casa Ecaterina. Serghei stătea foarte aproape, de la el venea un miros incredibil, iar Ecaterina se simțea puțin amețită. Dacă îl voi invita la mine, va crede că sunt ușor de obținut, dar îmi doresc atât de mult să rămână. Se gândea Ecaterina și căuta un motiv să mai tragă de timp. Poate bem o cafea, a spus fata, surprinzându-se pe sine. Serghei s-a întors și a privit-o pe Ecaterina. Era un om matur și înțelegea foarte bine despre ce era vorba. A acceptat cu plăcere, a plătit taxiul și au ieșit din mașină. Au urcat în apartament, iar acum nu le mai era gândul la cafea. După câteva luni, Serghei a făcut Ecaterina o propunere, iar ea a acceptat. În acest timp, el reușise să stabilească o legătură cu Kiril, să o farmecă pe prietena Nelly și chiar să meargă în vizită la bunica împreună cu Ecaterina și Kiril. Spre marele uimire, Irina Nicolaevna, bunica, i-a plăcut de Serghei, deși bunica era strictă și aproape întotdeauna părtinitoare cu cavalerii Ecaterina. Ecaterina era pur și simplu în extaz. Nu putea să creadă că în viața ei s-au întâmplat astfel de schimbări semnificative în bine. Serghei ajuta la treburile casnice, gătea, își petrecea toate weekendurile cu familia, se juca cu Kiril, mergea cu el în parc, îl ducea la antrenamente. Cu Ecaterina aproape că îndepărta praful, iar fata se topea în fața lui. Așa a continuat aproape 5 ani, până când Kiril a terminat școala și a intrat la universitate în alt oraș. După plecarea lui Kiril, totul a început să se schimbe rapid. Serghei a început să rămână la muncă, uneori lucra în weekenduri, pleca adesea în călătorii de afaceri. Ecaterina nu putea înțelege ce s-a întâmplat cu soțul ei, de ce au avut loc astfel de schimbări radicale. Astăzi a fost o altă seară în care Serghei a sunat și a avertizat-o că se va întârzi. Ecaterina a închis telefonul și a început să plângă. O deranja că soțul nu se grăbea acasă și nu explica nimic. A încercat de câteva ori să vorbească cu el despre de ce a schimbat brusc atitudinea față de ea, dar Serghei a evitat cu succes această discuție sub diferite pretexte. Ecaterina a sunat-o pe prietena ei. Salut! A spus Ecaterina, înghițind lacrimile de supărare. Salut! Ce s-a întâmplat? Se întârzie din nou la muncă, a răspuns Ecaterina și a început să plângă. Ascultă, poate că are cu adevărat mult de lucru din cauza numirii? De ce te îngrijorezi? Nelly, l-au numit acum un an. Chiar și atunci nu era așa,
deși am văzut cât de greu este și cât de obosit este. Nu înțeleg ce se întâmplă. Ai încercat să vorbești? Desigur, de mai multe ori, dar el evită orice discuție. Continua Ecaterina să plângă la telefon. Așa, hai să ne calmăm puțin și să încercăm să gândim logic. A încercat să o liniștească pe prietenă Nelly. Nu poate un bărbat să se comporte așa fără motiv. Corect? Ce motiv ar putea fi? Nu știu, a recunoscut Ecaterina. Nici eu nu înțeleg deocamdată. Poate are probleme de sănătate? Se îngrijorează și nu vrea să-ți spună, ca să nu te sperie și să nu te supere. Ești serioasă? Chiar și când are o fărâmă, vorbește despre asta 2 zile. Poate are probleme la muncă? Continua Nelly să facă presupuneri, dar în mintea ei se învârtea o altă idee. Are o altă femeie. Nu știu, nu spune nimic. Totuși, cred că trebuie să vorbim. Nu știu cum vei face asta, dar nu văd altă ieșire. Putem să ne gândim la orice și să ne îngrijorăm, dar în realitate totul poate fi mult mai simplu și prozaic, a observat rațional Nelly. Bine, voi încerca să vorbesc. Ecaterina s-a despărțit și a închis telefonul, apoi a gândit puțin și a sunat cu încredere numărul soțului. Serghei, te rog, s-a întâmplat ceva? Nu, pur și simplu am foarte mult de lucru. Sfârșitul de trimestru, trebuie să pregătesc raportul, iar eu cumva am scăpat această sarcină din vedere. Înțeleg. Bine, dar cumva ne-am distanțat unul de celălalt. Nu crezi? Ecaterina, sunt la muncă. Putem discuta astfel de lucruri acasă, în afara orelor de lucru. Sunt ocupat, lucrez. A strigat aproape în telefon Serghei. Bine, îmi pare rău. Dacă vrei să mănânci când te întorci, cina va fi pe aragaz. Bine, a spus Serghei și a închis. Ecaterina a decis că nu merită să se mai îngrijoreze și a mers la baie. A umplut cada cu apă și spumă și s-a întins în ea pentru a se relaxa. Dar gândurile despre ciudățeniile comportamentului soțului nu îi dădeau pace. Nu poate o persoană să se schimbe atât de repede fără un motiv. Și a început să vorbească cu ea cu reluctanță, ca și cum ar face-o din obligație, și putea să țipe la telefon, acoperindu-se cu ocuparea. Așa ceva nu s-a întâmplat niciodată înainte. Ce a cauzat deteriorarea relației? Ecaterina aproape că a adormit în cadă. Temându-se că s-ar putea îneca, a ieșit repede din cadă, s-a șters, a îmbrăcat pijama și s-a dus la culcare. Aproape de 6 dimineața, telefonul a sunat-o pe Ecaterina. S-a speriat foarte tare. Cine și de ce ar putea suna atât de devreme? Da, a răspuns fata cu o voce somnoroasă. Doamna Ecaterina Victorovna Velico? A întrebat o voce necunoscută la telefon. Da, eu sunt. Cine sunteți? Eu sunt asistentul medical de urgență. Mă numesc Andrei Sergivic. Sunt nevoit să vă dau o veste neplăcută. Bunica dumneavoastră, Irina Nicolaevna, a decedat brusc. Puteți veni? Bunica mea ce? Ecaterina a început să plângă cu voce tare. Nu putea să creadă că bunica, singura ei rudă după fiu, nu mai este. Bunica dumneavoastră a murit. Îmi pare foarte rău. Așa că veți veni? Da, desigur. Acum îl voi avertiza pe soț. Da, înțeleg. Vom lăsa datele vecinilor. Doctorul a închis, iar Ecaterina s-a uitat la tavan, încercând să înțeleagă ce s-a întâmplat. Bunica avea deja peste 80 de ani. Mai exact, avea deja 86 de ani. Moartea ei era din cauza vârstei, dar pentru Ecaterina nu era mai ușor. Își amintea cum bunica refuza diferite delicii pentru ca Ecaterina să primească mai mult, cum mergeau împreună la pădure după ciuperci și fructe de pădure, ce plăcute plăcinte cocea bunica, cât timp sănătatea îi permitea. Da, avea un caracter dificil, dar își iubea nepoata. O iubea cât putea, în măsura în care îi permitea caracterul greu și uneori rău. Și Ecaterina îi era foarte recunoscătoare că nu a dat-o la orfelinat, nu a abandonat-o singură, ci a crescut-o ca pe un om bun. În acest lucru, într-adevăr, a fost o mare realizare a bunicii. Fata a sunat numărul soțului, dar nimeni nu a răspuns. Bine, mă voi descurca fără ajutoare, mă voi descurca singură. A sunat-o pe Chiril. Ecaterina știa că era încă foarte devreme și că fiul ei, cel mai probabil, dormea, dar el trebuie să știe ce s-a întâmplat și trebuie să meargă cu ea să organizeze înmormântarea. Chiril a răspuns cu o voce somnoroasă. Da, mamă, ce s-a întâmplat? De ce atât de devreme? Fiule, bunica Ira a murit. Cum a murit? Nu a înțeles Chiril, încă somnoros. Ea nu era bolnavă. Din cauza bătrâneții, din cauza suferinței.
Nu trebuie să fii bolnav pentru ca inima să se oprească. Da, bineînțeles, a spus Kiril, mai conștient. Mamă, acum mă voi duce să fac duș și voi pleca spre tine. Nu, du-te direct în sat. Mă voi pregăti și eu acum și voi pleca. Bine, ne vedem, fiule. Ecaterina se bucura că și-a crescut fiul atât de bine. Empatic, grijuliu, înțelegător, cu viziuni corecte asupra vieții și relațiilor. Nu i-a fost niciodată rușine de fiul ei. A sunat din nou lui Serghei, dar telefonul era din nou închis. Atunci Ecaterina a înregistrat un mesaj vocal și l-a trimis. Îl va asculta când va putea, a decis femeia și a început să-și adune lucrurile pentru drum. Serghei a sunat-o mai aproape de prânz. Ecaterina, îmi pare rău, am adormit în birou pe canapea, nu am avut puterea să ajung acasă. Da, înțeleg. Îmi pare rău, te rog, mă apropii de sat, acum nu am timp să discut despre relații. Voi pleca și eu în curând. Bine, a spus Ecaterina și a închis. După înmormântare, toată familia s-a întors înapoi în oraș. Ce vei face cu acest apartament? A întrebat Serghei, când Kiril a plecat la studii. Acesta nu este un apartament, s-a indignat Ecaterina. Ei bine, nu este un apartament, este casa copilăriei mele. Oh, da, exact, îmi pare rău, nu m-am gândit. Nu știu ce voi face. Să rămână. Trebuie să mergem acolo, să închidem feroneria, ușile, să curățăm produsele, ca să nu se strice nimic. Sau poate să închiriem. Să trăiască oamenii, cărora nu au unde să locuiască. Dar cine va merge acolo? Acolo este nevoie de o renovare capitală. Asta înseamnă că vom face renovarea, iar apoi vom închiria. Nu intenționez să investesc banii mei acolo. Nu ai banii tăi, ci ai noștri. Și eu câștig bine, s-a supărat Ecaterina. Și acest apartament, de altfel, nu este al tău, ci al lui Igor aparține fiului meu. Dar noi am făcut renovarea aici și acolo vom face. Poate că ne vom muta acolo la bătrânețe? Nu, eu nu voi merge acolo. Eu sunt un om al civilizației, nu am supraviețuit în sat. Oricum, să rămână, nu intenționez să-l vând. Dreptul tău, a fost de acord Serghei calm și a ieșit din bucătărie, adăugând în șoaptă. Să ne gândim că cineva va cumpăra acest apartament, chiar dacă își dorește foarte mult. Ecaterina a suferit mult din cauza morții bunicii, iar sprijinul nu a fost prea mult. Fiul învăța, era mereu ocupat, iar soțului nu-i păsa deloc ce se întâmplă cu ea. Numai cea mai bună prietenă putea să o asculte și să-i ofere compasiune. Dar Ecaterina nu dorea să abuzeze de asta și să ia timp lui Nelly pentru plângerile și problemele ei. Au trecut 2 luni. Odată, Ecaterina s-a întors de la serviciu, a intrat în apartament și a auzit că soțul vorbește cu cineva. Trecând în bucătărie, a văzut o tânără stând la masă. Serghei stătea lângă aragaz și făcea cafea. Bună dimineața! Ce se întâmplă aici? A întrebat Ecaterina. Întrebarea era absolut justificată, deoarece Serghei stătea în mijlocul bucătăriei în doar șorturii, iar fata stătea pe un scaun lângă fereastră în cămașa lui. Oh, salut! Te-ai întors? A întrebat Serghei, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. M-am întors. Și, se pare, nu la timp, a constatat Ecaterina. De ce nu la timp? Foarte bine, de fapt. Întâlnește-te. Aceasta este Tamara. Tamara? Cine este aceasta? Este iubita mea. Nu este clar? A continuat Serghei să răspundă calm la întrebări. Și eu atunci cine sunt? S-a mirat Ecaterina. Ești soția. Și, cel mai probabil, fostă. Nu am înțeles. Ce ai spus acum? Am spus că este foarte probabil ca tu să primești în curând statutul de fostă soție. S-a uitat la Tamara, a zâmbit și s-a întors din nou către Ecaterina. Înțelegi, este o problemă. Tamara este însărcinată. Voi deveni tată pentru prima dată în viața mea. Nu pot să abandonez o femeie care este gata să mă facă cu adevărat fericit. Ei bine, te felicit. Adună-ți lucrurile și pleacă. Nu te țin, dacă este așa, a spus Ecaterina calm. Nu vom pleca nicăieri. Înțelegi, nu avem unde să locuim. Și mie îmi place acest apartament. Am investit în el nu doar banii mei, ci și sufletul meu. Așa că, draga mea, adună-ți lucrurile și du-te în apartamentul tău din sat. Nu ai prea multe opțiuni, dar unde să locuiești, ai, a spus Serghei și a râs cu voce tare în toată bucătăria. Fata, nu te deranjează că el este căsătorit,
S-a întors Ecaterina către Tamara. Nu mă deranjează. În plus, acest statut este temporar, a râs Tamara. Nu poți să mă dai afară din apartamentul meu, a spus Ecaterina Sergievna. Îți propun să pleci de bunăvoie. Nu putem trăi trei într-un apartament. Este oarecum anormal. Și noi nu avem unde să mergem, spre deosebire de tine. Așa că, iată, așa se întâmplă. Ecaterina se uita uimită la Serghei. Avea senzația că în fața ei se află o persoană complet diferită. Nu cel care o curtea, prieten cu fiul ei, o ajută la treburile casnice, ci un străin complet, absolut necunoscut. Nu înțelegea cum poate cineva să se schimbe atât de mult în atât de puțin timp? Ce l-a afectat atât de mult? Sau cine? Această fată? Să presupunem. Dar nu poate pur și simplu să-și dea afară soția din apartamentul ei. Ecaterina, hai să evităm scandalul, te rog. Chiar nu vreau să mă cert acum. În plus, Tomița mea este însărcinată, nu trebuie să se streseze. Ei bine, tu ești doctor, înțelegi perfect asta. Și deodată Ecaterina a avut o revelație. Poate că, într-adevăr, ar trebui să plece în sat? Să-l lase pe Serghei să trăiască cum vrea. De ce să te agăți de o persoană care nici măcar nu te respectă? Pentru că, dacă m-ar fi respectat, poate că nu m-ar fi adus pe iubita lui aici. Atunci care este sensul de a trăi cu el? S-a întors și a ieșit în tăcere din bucătărie. A adunat cele mai necesare lucruri și a ieșit din apartament, trântind ușa. Ajungând în sat, Ecaterina a început imediat să facă ordine. Întotdeauna făcea curățenie când trebuia să se gândească bine. E ciudat, dar nu plângea, nu era foarte supărată, nu se gândea la soț sau la altceva de genul acesta. Avea senzația că nu-i pasă. Dar nu era așa. Desigur, nu-i păsa. S-a căsătorit cu Serghei pentru că, pentru prima dată după moartea lui Igor, a simțit ceva pentru un alt bărbat și acum îi era și ei dureros, dar deja din cauza trădării. Stăpânii, este cineva acasă? A auzit Ecaterina o voce de afară. A ieșit pe prispă și l-a văzut pe un bărbat de aproximativ 40 de ani, aproape suspendat de poarta ei. Pe cine căutați? A întrebat Ecaterina. Oh, cât de bucuros sunt să te văd. Am umblat deja la 6 case, nimeni nu răspunde. Credeam că este o stradă complet tăcută în sat. Ei bine, satul într-adevăr nu este foarte animat. Nu doar strada noastră. Și ce doriți? Căutați pe cineva. Nu, mașina mea s-a stricat. Construiesc o fermă aici, la marginea satului. Vreau să insăflu viață în localitățile din apropiere. Ecaterina s-a uitat uimită la bărbat. Credeți că asta va ajuta cu adevărat să revitalizeze satele din apropiere? Nu cred, știu. Nu toți oamenii vor să trăiască în oraș, unii se mută cu plăcere în sate. Numai în locuri normale, unde există muncă. Așa că voi ofer celor care doresc să trăiască în aer curat și să se hrănească cu produse naturale această muncă. Am un complex în regiunea Orenburg, care deja funcționează la capacitate maximă. Am investit câțiva ani în amenajare. Acum totul funcționează ca un ceas. Am lăsat acolo un manager, iar eu am venit aici. M-am născut aici, în satul vecin. Vreau acum să revitalizez locurile natale. Am experiență. Dacă Ecaterina nu l-ar fi întrerupt, probabil că ar fi vorbit mult timp despre visele și planurile sale. Așa că, cum vă pot ajuta? Din păcate, nu am mașină. Și există un stăpân? Nu, a răspuns Ecaterina și și-a lăsat capul în jos. De ceva motiv, i s-a părut jenant și chiar rușinos că în casă nu este un stăpân. Din punct de vedere legal, el părea că există, dar în realitate, se pare că nu. Ei bine, asta nu este o problemă. Totuși, trebuie să existe unele unelte. Permiteți-mi să verific? Da, desigur, intrați. Ecaterina l-a condus pe oaspete în magazie, unde bunica păstra diferite unelte. Bărbatul căuta ceva mult timp, dar, se pare, nu a găsit ceea ce avea nevoie. Unde pot găsi ceva aici? S-a întrebat el singur cu voce tare. Nu ați găsit ce căutați? Din păcate, a răspuns străinul și s-a întors să iasă, iar în acel moment s-a lovit la cap de un cârlic care atârna lângă ușă. Din cauza rănii, a început imediat să curgă sânge. Ecaterina s-a apropiat de bărbat pentru a evalua gravitatea leiunii. Nu atinge rana cu mâinile murdare, a spus Ecaterina cu o voce autoritară. Hai să mergem în casă. Eu voi curăța totul. Nu este nevoie, este doar o zgârietură. A încercat să refuze bărbatul,
dar apoi a văzut privirea amenințătoare a Ecaterinei și a înțeles că este mai bine să accepte. Obiecțiile nu sunt acceptate. Rănile cauzate de metale ruginite trebuie tratate neapărat, pentru a nu permite infecția și consecințe neplăcute. Înțeleg. A fost de acord bărbatul și a urmat-o pe gospodina casei. Ecaterina a curățat rana și a aplicat un bandaj mic. Ești doctor, nu? A întrebat bărbatul. Sunt asistent medical de urgență. Ecaterina s-a gândit o secundă și a adăugat. În trecut. De ce în trecut? Te-ai dat afară? Nu-ți place munca? Sau din motive personale? A început să pună întrebări oaspetele neinvitat. Îmi place foarte mult munca mea și îmi place să ajut oamenii. Dar m-am dat afară, așa s-au aranjat circumstanțele, dar asta nu are legătură cu munca. Asta e grozav, s-a bucurat oaspetele. Ce e grozav? Nu a înțeles Ecaterina. Că omul a rămas fără munca preferată? Nu, că în satul nostru va fi propriul asistent medical. Îți voi construi un punct medical, iar tu vei ajuta oamenii, vei oferi primul ajutor și vei trata lucruri ușoare, care nu necesită spitalizare. Ei bine, nu trebuie să organizezi nimic. În trecut, în sat era propriul medic. Există un punct, doar că este abandonat. Foarte bine. Îl vom repara și vei consulta pacienții acolo. Și cine îmi va plăti salariul? A zâmbit Ecaterina. Îmi place, desigur, să ajut oamenii și sunt gata să ajut, dar fără bani nu poți trăi. Îți voi plăti eu salariul. Și a numit suma estimată. Ecaterina, din uimire, s-a așezat pe scaun. Asta pentru ce perioadă? Pe lună, desigur. Puțin? O voi crește mai târziu, când ferma va funcționa pe deplin. Da, ce spui? Este un salariu destul de bun, sunt de acord. Asta e minunat. Am convenit. Ne vom pune în funcțiune până în septembrie. Oh, deodată și-a dat seama bărbatul. Cum te cheamă? Mă numesc Ecaterina. Poți să-mi spui pur și simplu Ecaterina. Și pe tine? Foarte plăcut. Ecaterina. Eu sunt Alexandru. Poți să-mi spui pur și simplu Alexandru. A zâmbit viitorul fermier și i-a întins Ecaterina mâna. Ecaterina a zâmbit și i-a strâns mâna. La fel. Au mai vorbit puțin și-au schimbat numerele de telefon, iar Alexandru a plecat mai departe să caute bărbați care erau cu siguranță în sat. Ecaterina stătea lângă poartă, se uita în gol și se minuna. Ce noroc a avut acum! Că poate să se întoarcă în oraș, este clar, dar în acel moment îi plăcea foarte mult să trăiască în această casă, în aer curat, în casa copilăriei, unde energia specială și mirosul incredibil de familiar. Revenind în casă, Ecaterina era hotărâtă să termine curățenia. A intrat în camera din spate pentru a aduna covorul și a-l scutura de praf, când deodată a văzut o scândură ridicată. Dar eu nu planificam deloc să repar podeaua în viitorul apropiat, s-a supărat Ecaterina. Ecaterina s-a așezat și a încercat să repare scândura, dar nu a reușit. Atunci a decis să o ridice și să o pună la loc din nou. Deodată a văzut un pachet oarecare, ambalat cu grijă. Ecaterina l-a scos și a încercat să înțeleagă ce este. Pachetul era destul de mare. Femeia a început să-l desfășoare, simțind o adevărată neliniște. Inima îi bătea în tâmple, iar mâinile îi erau transpirate. Dintr-un motiv oarecare, îi era frică. Dar poate că este un secret de familie, pe care ar fi mai bine să nu-l știu. A aruncat pachetul pe podea. Poate ar fi mai bine să-l ard? S-a întrebat ea pe sine. Dar curiozitatea a învins, iar Ecaterina a desfăcut pachetul. Când a văzut ce conținea, s-a simțit cu adevărat rău. În pachet erau teancuri de dolari. Mâinile Ecaterinei au început să transpire. Este foarte mult, s-a gândit fata. De unde atâția bani uriași? Ecaterina a scos descoperirea dintr-un alt pachet și, deodată, a văzut o notă. Cu mâinile tremurânde, a desfăcut un mesaj secret. Scrisul era al bunicii. Ecaterina nu l-ar fi confundat cu altul. Literele B, V, deși erau prea caracteristice. Draga mea Ecaterina, a început să citească Ecaterina. Dacă citești această scrisoare, înseamnă că ai găsit moștenirea ta. Când te-ai născut, tatăl tău a spus imediat că trebuie să începem să economisim bani pentru zestre, pentru că o fetiță trebuie să aibă neapărat. Apoi s-a întâmplat acea nenorocire cu fratele tău și a fost o vreme în care nu s-a putut economisi. Dar când părinții au vândut apartamentul și au venit să locuiască la mine, tatăl tău a pus deoparte o bună parte din bani pentru tine și mi-a spus să economisesc câte puțin, ori de câte ori am ocazia. Când el nu a mai fost, a fost foarte greu să economisesc,
dar tu ți amintești cum am trăit. Am încercat să nu te împiedic, dar nu mi-a reușit întotdeauna. Dintr-un motiv oarecare, eram convinsă că viitorul este mai important decât prezentul. Apoi te-ai căsătorit și am vrut să-ți dau banii, dar m-am gândit că voi aveți deja totul bine și că banii nu vă sunt necesari acum. Dar acum, când Igor a murit și ai rămas singură cu un copil mic, ai nevoie foarte mult de acești bani. Poți să-i iei fără intare și să-i folosești. În acești ani, eu și tatăl tău am reușit să economisim 86.000. Îmi pare rău, cât am putut, iubita ta bunică. Lacrimile curgeau pe obrazii Ecaterinei. În ultimii 10 ani, bunica avea cu adevărat probleme cu memoria. Uita multe, uneori chiar nu-și putea aminti numele strănepotului. Se pare că și despre moștenire a uitat. Ea o recunoștea întotdeauna doar pe Ecaterina, pentru care a trăit și pentru care a economisit bani, așa cum a spus fiul ei, tatăl Ecaterinei. Aceștia erau bani buni pentru standardele orașului lor, iar în sat, cu o astfel de sumă, ești aproape milionar. Ecaterina a avut deodată o idee genială. Ce-ar fi să investească în construcția unei ferme? Atunci nu va trebui să se îngrijoreze pentru viitorul ei și al lui Kiril. Banii vor veni constant în bugetul familiei. Trebuie să o sun pe Nelly urgent, a decis Ecaterina și a ieșit în curte. Salut, prietenă! Ce mai faci? A întrebat Ecaterina. Salut, dispariție! Ce? Ai plecat de acasă? Cine ți-a spus? Serghei. Am trecut pe la voi astăzi. Și ce ți-a spus? Că ai plecat și ai mers la un alt bărbat, a spus Nelly. Evident, nu am crezut această prostie și voiam să te sun seara, iar tu ai sunat singură. Ecaterina i-a povestit prietenei cum s-a întors acasă și l-a găsit pe soțul ei cu amanta însărcinată. Cum le-a propus să le lase apartamentul, pentru că Tamara este însărcinată și nu au unde să locuiască, iar ea, Ecaterina, acum are moștenire și să plece acolo pe calea bună. Nelly a fost furioasă. De ce nu m-ai sunat imediat? L-am fi dat afară pe acest cuplu obraznic. Și de ce ai lăsat apartamentul tău și le-ai lăsat lor? Așa ceva nu se face? Te-ai gândit la fiul tău? Acesta este apartamentul soțului tău decedat, tatăl lui Kiril. Poate așa să procedezi, Ecaterina? I-ai spus lui Kiril că în apartamentul lui va locui acum un unghi străin cu o mătușă complet străină? Nelly a bombardat-o pe prietenă cu întrebări. Și toate, trebuie să recunosc, erau raționale și la subiect. Nelly, liniștește-te, sunt fericită că am plecat, dacă e să fiu sinceră. De mult am văzut că Serghei a devenit alt om. Ea este însărcinată, nu are copii ai ei, a visat la asta tot timpul. Și are vârsta. Când, dacă nu acum, trebuie să devină tată. Să fie fericit. Ești ciudată, jur. Și apartamentul? Apartamentul aparține fiului meu. Și de îndată ce va dori să se întoarcă în el, nu-i va fi greu să evacueze pe ei. Așadar, unde ești acum? În sat, în casa bunicii mele. Te pregătești să locuiești în sat. Nu te-a crezut Nelly? Da. Și cum îți imaginezi asta? Acolo nu sunt locuri de muncă, nici condiții normale. Nelly, ai concepții învechite despre sat. Aici sunt condiții. Și am găsit deja un loc de muncă din întâmplare. Și am găsit și zestrea mea. Se pare că sunt o mireasă bogată. În ce sens? S-a mirat Nelly. Astăzi am început să fac curățenie și am găsit o scrisoare de la bunica. Părinții mei și bunica au economisit bani pentru mine. Din fericire, în dolari. Și am primit, nu o să crezi, numai puțin de 86.000. Voi restaura casa și voi putea investi într-un proiect promițător. Am gândit totul și voi trăi liniștită la aer curat. Iar tu vei veni să mă vizitezi. Poți să înnebunești cu veștile tale. Și în ce proiecte pregătești să investești? Nu te vor păcăi acolo? Ești sigură de acest proiect? S-a îngrijorat prietena. Nu mă vor păcăi. Vom încheia un contract oficial. Am gândit totul. Rămâne doar să conving un singur om. Dar dintr-un motiv oarecare, am impresia că va accepta. Ei bine, nu știu ce să-ți spun, prietenă. M-ai surprins, așa că m-ai surprins. Și nu spune nimic deocamdată. Doar vino mai târziu în vizită, a spus Ecaterina. Bine, plec. Am făcut multe prin casă. Pe curând. Ecaterina a închis și imediat a sunat un alt număr. Alexandru. Alexandru, bună ziua. Încă o dată, sunt Ecaterina. Ați reparat mașina? Da, mulțumesc, Ecaterina.
Te-ai îngrijorat? Ei bine, da. Am nevoie foarte mult să ne întâlnim. Putem? Desigur, dar deja mâine. Astăzi am plecat departe. Mâine la 9 voi fi în sat și voi veni la voi. E clar? Da, bine. Pe curând, a spus Ecaterina și a închis. A doua zi, Alexandru a venit, așa cum a promis, la 9. Ecaterina pregătise o plăcintă și făcuse ceai. L-a invitat pe viitorul partener în casă. Voiam să te văd? A început Alexandru. Da, voiam să vorbesc serios cu tine. Am o propunere pentru tine. Atunci Alexandru a zâmbit. Poate, mai întâi să discutăm puțin? Să ne cunoaștem mai bine. În general, sunt de acord, dar aș vrea totuși să te cunosc mai bine. Ecaterina s-a rușinat și a roșit. O propunere de afaceri, s-a corectat fata. Ah, de afaceri. Ei bine, atunci nu e interesant. Mă așteptam la mai mult, a zâmbit din nou oaspetele. De ce nu e interesant? Refuzi imediat? Ecaterina s-a temut că ideea ei nu se va realiza. Nu, e interesant. Pur și simplu mi-ar plăcea să fie ceva mai puțin formal. Ecaterina l-a privit atent pe oaspete și, fără a accentua ironia lui, i-a spus ce a gândit. Aș dori să devin partenera ta, să investesc banii mei în construcția unei ferme și în restaurarea punctului de asistență medicală. Ce părere ai despre asta? Foarte pozitivă, doar că trebuie să înțelegi despre ce sume este vorba. Nu sunt 5 nici 50.000 de ruble. Înțeleg? Desigur. $25.000. Va fi bine? Alexandru s-a ridicat de uimire. Apoi s-a uitat în jur, ca și cum ar fi vrut să arate prin aspectul său că propunerile Ecaterinei și realitatea înconjurătoare nu se potrivesc. Ecaterina a zâmbit. Da, înțeleg uimirea dumneavoastră. Dar aceasta este casa bunicii mele. Am locuit cu soțul în oraș. Acum am decis să ne despărțim și am venit aici. Desigur, nu m-am așteptat să am norocul să te întâlnesc, dar, având în vedere că stelele s-au aliniat așa, haideți să încercăm să lucrăm împreună. Voi fi asistent medical, așa cum am convenit, iar plata va fi în conformitate cu procentul meu investit în afacere. Pe mâini? Ecaterina a întins mâna înainte, Alexandru a întins mâna sa și a strâns mâna viitorului partener. Să facem totul oficial, să-l certificăm la notar, pentru a nu avea pretenții și discuții inutile mai târziu, a propus Alexandru. Da, desigur, vom face totul oficial. Era important pentru mine să acceptați. Dar cine în mintea sa sănătoasă refuză atunci când o femeie atât de frumoasă face o propunere? Și nu contează că este o propunere de afaceri. Sunt sigur că acesta este doar începutul unui drum lung împreună. Apoi, viața Ecaterinei a început să devină complet diferită, incredibil de interesantă. A restaurat punctul de asistență medicală, făcând în același timp reparații în casa ei, a amenajat o grădină, așa cum visa încă din copilărie, a pus un gard nou și chiar o piscină lângă grădină. Zvonurile că în satul lor va fi un asistent medical s-au răspândit mai repede decât au reușit să-l restaureze. Oamenii veneau acasă la Ecaterina pentru ajutor și adesea aduceau daruri. Alexandru se ocupa de fermă și își punea toate forțele acolo, încredințându-i complet Ecaterinei reconstrucția clădirii punctului de asistență medicală. După câteva luni, totul era pregătit pentru începerea lucrărilor. La deschidere au venit oameni din toate satele din apropiere și nu numai. Unii au venit chiar și din oraș. Alexandru și Ecaterina s-au pregătit bine pentru o sărbătoare grandioasă. Totul a decurs strălucitor și fără greșeli. A trecut un an, ferma s-a dezvoltat și a adus profit proprietarilor săi. Ecaterina primea pacienți la punctul de asistență medicală, satul a început să reînvie și să se umple cu noi locuitori. În acest an, Ecaterina și Alexandru s-au apropiat foarte mult. Și femeia a început să se gândească la faptul că atunci când Alexandru nu este aproape, îi este trist și singur. A văzut că partenerul ei nu este indiferent față de ea, dar el nu se grăbea să-i arate semne de atenție. Odată, Ecaterina nu a mai rezistat și l-a invitat pe el la cină. Până atunci, casa fusese complet renovată, iar Ecaterina a fost încântată să vadă ce impresie îi face lui Alexandru atmosfera din casa ei. Alexandru știa că îi place Ecaterinei și a decis să nu piardă această ocazie. A venit la femeie cu un buchet mare de flori și un inel. Nu voi umbla în jurul subiectului și te voi întreba direct. Te vei căsători cu mine? Ecaterina l-a privit uimită pe Alexandru. Eu? Căsătorie? A întârziat intenționat puțin, pentru a-l provoca. Cred că da. Mă voi căsători. Alexandru s-a apropiat și a sărutat-o cu bâlândețe pe Ecaterina.
Ecaterina s-a lipit de Alexandru cu tot corpul, de parcă îi era frică că el ar putea să se răzgândească și să dispară. Dar Alexandru nu a dispărut și nu s-a retras. A luat fața Ecaterinei în palmele sale și a spus încet: "Ești cea mai mare recompensă a mea. Dacă ești lângă mine, totul va merge bine. Voi fi lângă tine. Mereu." După 2 luni s-au căsătorit, iar încă un an mai târziu Ecaterina a născut o fetiță pe care au numit-o Dragoste. Numai acum viața Ecaterinei s-a așezat complet cu apariția în viața ei a unui bărbat iubit și sincer iubitor și a unui alt copil. Acum Ecaterina știa cu siguranță ce înseamnă să fii cu adevărat fericită.